Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem despre ce este vorba. Care este situația în care te afli și ce urmează să se întâmple în această situație. În momentul de față, văd faptul că te afli într-o perioadă în care lucrurile par să fie destul de liniștite într-o relație. Pentru unii poate să fie chiar mult prea multă liniște, simt aici. Sărbătorești ceva împreună cu cineva anume. Mai văd aici pe cineva, da, care se gândește foarte mult la un inel, adică se gândește foarte mult la o relație serioasă, la un angajament serios, poate la un contract de muncă, dar văd aici, uite, și energia unei femei care se gândește foarte intens la tine, este o persoană de la drum. Ceva aici să știi că se schimbă din punct de vedere personal pentru tine. Ai fost într-o perioadă în care a fost nevoie să iei o decizie, însă acum eu văd că lucrurile se mai clarifică. Parcă ai de sărbătorit ceva cu o persoană sau te afli într-o perioadă în care relațiile din jurul tău sunt mai liniștite. Pentru tine, văd că ești într-o perioadă în care ai foarte multe provocări. Mai văd și faptul că ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ce îți dorești, însă te văd destul de împietrit, adică nu văd să-ți exprimi foarte mult emoțiile, sentimentele. Te văd puțin blocat. Cealaltă persoană sau în exteriorul tău, văd pe cineva care se simte foarte atras de tine sau văd pe cineva care se simte puțin contrariat în legătură cu această situație. E ca și cum simți aici pericolul și din acest motiv te închizi în tine. Nu vrei să arăți foarte multe lucruri. Hai să vedem în inima ta. Uite, văd aici niște discuții interesante pe care le-ai avut sau discuții pe care urmează să le ai cu niște persoane care sunt la distanță de tine. Sau văd aici niște conversații cu familia, cu prietenii, poate chiar cu persoana iubită pentru unii dintre voi. Să vedem în exterior ce este, ce cu cealaltă persoană, soarele, wow! Aici ai pe cineva care pur și simplu simte că îi luminezi viața, simte că îi luminezi calea. Unii puteți să aveți legătură și cu o persoană ușor narcisistă, deci atenție puțin. O bucurie văd din punct de vedere personal. O bucurie care are legătură cu o parte masculină foarte importantă din viața ta. Hai să vedem în continuare, în mintea ta, turnul. Ești foarte concentrat pe planul profesional în această perioadă, însă văd și faptul că tu țintești foarte sus. În momentul de față, mai văd și faptul că te-ai izolat puțin de către ceilalți, de către lume. Poate ai un proiect important la muncă, poate ai o realizare importantă în momentul de față și te concentrezi pe așa ceva. Te văd foarte respectat de către ceilalți sau respectat de către această persoană. Să vedem în continuare. Bun. Cineva aici are chef de ceartă sau unii puteți avea legătură cu cineva care se simte foarte atras de către voi și pur și simplu este dat peste cap complet. Deci sunt energii total diferite. Tu ești stabil, ești sigur pe tine, ai totul pus la punct, dar persoana asta e destul de agitată aici. Mai simt și faptul că cineva e foarte contrariat în legătură cu tine, adică în inima sa simte că este bine, dar are o teamă, are ceva care nu este ok.
Hai să vedem în continuare. Da, aici văd că se va stabili ceva în cadrul acestei relații, se ia o hotărâre. Poate să fie o hotărâre pe care o iei împreună cu un prieten sau o hotărâre pe care o iei împreună cu persoana iubită. Mai văd faptul că din punct de vedere profesional pot fi niște probleme pentru unii. Adică sunt persoane care comentează, sunt persoane care nu văd, da, poziția asta în care tu ești, nu o văd cu ochi buni. Sunt unii care se bucură, dar unii care nu sunt chiar atât de sinceri. Să vedem în continuare, în viitorul apropiat, văd faptul că vei fi prins cu niște lucruri. Unii poate, știu eu, poate nu vă simțiți bine în momentul de față și simțiți nevoia să vă odihniți mai mult. E un sentiment așa pe care îl vei avea tu de furăciune, deci poate cineva te fură sau aș merge foarte mult pe ideea că te vei mulțumi cu puțin sau nu vei arăta ceea ce vei simți. În exterior, wow, uite, văd un bărbat aici. Pentru doamne și domnișoare, fiți atente. Da? E un bărbat care vine către voi. Poate să fie o conversație, poate să fie un coleg de la muncă sau persoana iubită, un prieten, cineva din familie. Dar aici se hotărăște ceva. Poate are legătură cu o situație care ție nu-ți place, nu-ți convine. În inima ta, bun, văd aici că veți avea niște discuții sincere. Văd totuși o întâlnire cu un prieten. Dacă urmează să ai o întâlnire de dragoste, aici văd foarte multă liniște în inima ta și văd că e ca și cum tu nu ai o atracție față de această persoană. Nu mai ai atracție, nu mai ai ceva. Apoi, cealaltă persoană, wow, dragilor, aveți aici pe cineva care e foarte pornit. Da? O persoană foarte puternică, din nou văd, cineva care are niște sentimente foarte puternice față de tine sau are o încredere foarte mare față de tine în viitorul apropiat. În mintea ta, uite, tu vei da dovadă de multă sinceritate în cadrul acestei întâlniri sau în cadrul acestei hotărâri, pentru că văd o discuție sinceră, o discuție foarte sinceră, o discuție clarificatoare. Și celălalt, wow, dragilor, aici urmează o bucurie foarte mare. Văd pe cineva care se va simți foarte atras de tine, cineva se va gândi la inima ta, la dragostea ta. Însă nu înțeleg de ce mi-apar aceste cărți aici, pentru că văd că ești supărat pe ceva sau poate ai o problemă de sănătate. Ceva se întâmplă pentru că omul ăsta e foarte hotărât, mai ales dacă ești femeie și aștepți un răspuns de la un bărbat sau te întâlnești cu persoana iubită. Văd o persoană foarte încântată de ceea ce se stabilește, de ceea ce se întâmplă aici. Hai să vedem, în primul rând, ce este cu această carte. Persoana asta se simte puțin contrariată, da. Se simte atrasă, dar este teamă de necunoscut. Este teamă de necunoscut. Văd aici o problemă legată de o nouă persoană. Poate e cineva gelos sau geloasă. Da? Unii poate vă aflați în triunghiuri amoroase. Persoana asta este neliniștită până nu știe una și bună, până nu știe sigur că e o relație stabilă între voi, până nu știe exact cum anume vor decurge lucrurile mai departe. Hai să vedem aici despre ce este vorba pentru tine, da? Cu această carte. Au sărit prea multe cărți, deci e vorba de niște vești pe care le primești. Poate avea legătură cu un final, deci primești o veste de final care ține de un drum. Faci un drum și în urma acestui drum să știi că se închide ceva, se transformă ceva în viața ta. Poate să fie vorba aici, uite, de o femeie care suferă sau de o femeie care și-a făcut tot felul de speranțe. Ești supărat în legătură cu așteptare.
Te văd aici, uite. Aici văd că vei avea o surpriză din partea unui prieten sau din partea unei persoane dragi ție. Foarte interesant. Dragilor, aici fie este un triunghi amoros, fie pentru alții văd că în viitorul apropiat veți avea o discuție sinceră privind o căsnicie, o relație serioasă, o înțelegere pe care o faceți cu cineva. Mi-apare vulpea, deci eu cred că se clarifică aici o situație. Fie tu ai niște intenții, da, și ele nu sunt neapărat rezolvate acum, fie ceva nu-ți place cu adevărat, dar nu spui. Hai să vedem ce cu bărbatul ăsta aici. Bun, e un bărbat foarte puternic, cineva care comunică foarte mult, e o persoană norocoasă și e cineva care, să știi că te va surprinde foarte mult printr-o reacție. Uite, se va simți foarte atras de tine. Îți va spune un secret sau veți discuta aici niște lucruri destul de ciudate. Uite, și persoana asta să știi că se va gândi foarte serios la o schimbare, la o schimbare în relație, se va gândi serios că ești persoana potrivită pentru o casă, pentru o familie. Este o hotărâre care ține și de o femeie. Și de o femeie. E ca și cum tu știi că acest drum poate să schimbe multe lucruri. Multe lucruri. Hotărăști să pleci undeva, poftim cu o persoană. Alții e ca și cum primiți niște vești care nu prea vă plac din partea unui prieten sau din partea unei persoane dragi vouă. Unii poate chiar vă lăsați influențați de prieteni în toată povestea asta. Bun, hai să vedem totuși ce urmează în această situație. Să vedem pentru tine cum va fi. Bun, au sărit mai multe cărți. Pentru tine va fi un noroc foarte mare în legătură cu un bărbat. E cineva care evită să te caute sau cineva care evită să comunice. Să vedem în exterior. În exterior este cineva care, să știi că va avea mai multă încredere în tine în urma unui eveniment. E cineva care te va respecta foarte mult aici. În schimb, e ca și cum tu te vei simți vinovat sau vinovată. Mai văd o persoană care va iniția o discuție legată de o călătorie îndepărtată, atenție. Și tot îmi iese că relația asta depinde de o femeie. Deci dacă ești femeie, vezi că decizia e la tine. Depinde ce faci. Depinde ce faci. Uite, cineva, uite, femeia asta e nevoie să pună capăt la o problemă. Acum, poate să zic că ai ceva important de făcut și nu te simți bine din punct de vedere medical, da? Și atunci, din acest motiv, mi-au ieșit aceste cărți aici, dar întâlnirea asta sau comunicarea asta, să știi că va fi foarte bună. Să vedem îngerii ce zic. Îngerii zic că tu meriți dragoste, deci meriți atenție, meriți afecțiune. Și uite, vorbesc despre multă pasiune, despre o întâlnire cu un prieten în care te distrezi, te simți bine. Da? Însă, văd aici că totuși cineva consideră că nu există suficientă atracție, suficientă chimie ca această relație să continue. Pentru unii simt aici că e ca și cum vreți să ieșiți dintr-o relație, dintr-o situație în care nu a existat suficientă atracție sau nu mai există încă, au fost avertismente, încă sunt.
Tot se repetă acest mesaj că cineva e nevoie să renunțe la control. Hai să vedem în continuare. Uite, o surpriză pe care o ai în legătură cu o persoană libertină din fire, în legătură cu o persoană sigură pe ea. Te eliberezi dintr-o situație atunci când te aștepți mai puțin. Și uite, este ceva legat de o relație serioasă, de un parteneriat, de o înțelegere. Care, uite, ține de un rege de gheață, adică un șef, o persoană importantă, o persoană poate mai în vârstă, care are casa sa sau care își dorește ceva stabil. Deci surpriza de aici vine. Dar e ceva ce ține de o călătorie îndepărtată, repet. Deci poate o călătorie pe care o faci cu persoana asta. Mai luăm două cărți și gata. Hai să vedem o carte pentru tine, una pentru cealaltă persoană și o carte pentru relație. Wow! Deci, nu știu, e o energie foarte duală aici. Pentru tine văd bucurie, romantism, o împlinire. Cealaltă persoană văd o călătorie sau o persoană care simte că a răsărit soarele în viața lui sau în viața ei. Și în relația aceasta văd o discuție sinceră, văd puritate, dar văd și gelozie și bârfe. Deci poate sunt mai multe persoane implicate aici, așa simt, pentru că energiile totuși sunt puțin contradictoriu. Sunt în contradictoriu, deci ceva nu e în regulă. Mai iau o ultimă carte. Wow. Bun. O ultimă carte vreau. Ultima carte, uite, căsătorie, angajament, mireasă. Deci, dragilor, aici se întâmplă ceva. Și are legătură cu acest om puternic. Este o persoană care se mișcă greu, este un prieten foarte bun, cineva care se luptă alături de tine și care, așa cum spuneam, îți este alături în aceste momente. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag și dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, poți să te abonezi acestui canal, să apeși clopoțelul. Îți mulțumesc dacă ai făcut deja aceste lucruri, te aștept să te abonezi dacă simți nevoia, este absolut gratuit. Și îți mulțumesc pentru că mi-ai fost alături, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.